Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre tulburarea obsesiv-compulsivă, numită și OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Vorbim despre tulburarea obsesiv-compulsivă pentru că este oarecum mai puțin cunoscută, deși există foarte multe persoane care sunt diagnosticate cu această tulburare. Din punct de vedere clinic, ca și diagnostic al psihologiei clinice și al psihiatriei, tulburarea obsesiv-compulsivă este caracterizată de două aspecte extrem de importante. În primul rând sunt obsesiile și în al doilea rând sunt compulsiile. Numim obsesii acele idei intruzive care apar fără dorința noastră, fără ca noi să ne propunem cumva să avem acele gânduri. Sunt gânduri negative, sunt gânduri care vin și incită la o acțiune. Iar apoi sunt compulsiile care se referă la acțiuni pe care le facem ca să scăpăm de tensiune. Ca să vă dau un exemplu să fie foarte clar, este vorba despre acei oameni care, de exemplu, se spală pe mâini de 10 de ori pe zi. La fiecare atingere de clanță, atingere de obiecte necunoscute, să pună mâna pe telefon, să pună mâna pe volan, simte nevoia să-și curețe mâinile în permanență. În tulburarea obsesiv-compulsivă, care include acest exemplu pe care l-am folosit acum, se spală pe mâini persoana care suferă de OCD până la a-și face răni. De asemenea, tot obsesiv-compulsive sunt și repetițiile care presupun: mă întorc de pe drum când mă duc la muncă să verific dacă am închis aragazul sau am închis ușa. Sunt tot comportamente compulsive, adică tensiunea internă care se produce prin această idee obsesivă, trebuie să repeți, nu mi-aduc aminte dacă, trebuie să verific, se descarcă efectiv prin comportamentul în sine și ajunge să fie un comportament repetitiv care intruzează viața normală. Fac această precizare pentru că este extrem de important să diferențiem între ideile care ne preocupă și nu putem să scăpăm de ele, că ne facem anumite griji, ce a făcut copilul astăzi la școală, ce a discutat soțul sau discuția pe care am avut-o cu soțul sau cu soția, sau ce mi-a spus un coleg sau ce mi-a spus șeful la muncă. Acestea sunt idei cu caracter obsesional, dar care atunci când obțin informațiile, ele dispar, se clarifică și tensiunea internă se degajă, scăpăm de ea. Când vorbim despre tulburarea obsesiv-compulsivă, avem idei care nu au legătură cu ceva care se întâmplă practic. Sunt idei care vin dintr-o preocupare, dintr-un scenariu pe care îl avem și sunt susținute de frică. Frica de a nu ne îmbolnăvi, de exemplu, sau frica de a nu ne contamina, de a nu ne murdări, sau inclusiv frica de a nu fi părăsiți. Pentru că partea aceasta de OCD, tulburare obsesiv-compulsivă, implică partea clinică, aceste comportamente ne perturbă viața, nu pot să-mi duc viața în mod obișnuit pentru că simt nevoia să fac aceste comportamente repetitive ca să degaj tensiunea internă. Pe de altă parte, ea, ca și structură de personalitate, poate fi asociată multor frici și probleme din relațiile de cuplu sau relațiile de familie. Persoanele care au o personalitate de tip obsesiv-compulsiv, personalitate compulsivă se numește, sunt caracterizate de rigiditate mentală. Le este greu să renunțe la niște idei. Au un pattern după care funcționează, adică un anume drum după care funcționează și folosesc
acest drum în continuu și în continuu și au pretenția ca cei apropiați lor, cu cât sunt mai apropiați, cu atât pretenția este mai impunătoare și mai constrângătoare, să aibă aceleași idei și să funcționeze la fel. Când vorbim despre personalitatea obsesiv-compulsivă, avem în vedere această rigiditate mentală care nu îi permite să accepte alte variante. Nepermițându-i să accepte alte variante ale rezolvării aceleiași situații, unei posibile situații, de asemenea manifestă încăpățânare. Încăpățânarea este foarte mare. Când vorbim despre tulburarea obsesiv-compulsivă, persoana suferă, se simte anxioasă și cere ajutor de cele mai multe ori. Face acele lucruri și este bântuită de acele idei obsesive, însă știe că nu este în regulă și cere să scape de ele pentru că sunt deranjante și îi perturbă viața și nu îi place să trăiască așa. Când vorbim de personalitatea obsesiv-compulsivă sau personalitatea compulsivă, avem în vedere o persoană care nu acceptă alte variante. Nu acceptă nu pentru că nu vrea alte variante, ci pur și simplu atunci când altcineva vine cu o idee nouă, se blochează mental. Nu poate concepe că există și altceva. Ca atare, se încăpățânează și devine foarte presant sau presantă în a susține ideea, chiar dacă nu este corectă. De cele mai multe ori, persoanele compulsive caută informații în mod obsesiv atunci când le preocupă ceva. Veți vedea că pun foarte multe întrebări sau pun aceeași întrebare de foarte multe ori, de zeci de ori. Poate primește un alt răspuns care s-ar potrivi mai mult pe ceea ce crede deja. Nu poate să accepte că există o altă variantă, că există un alt răspuns sau o altă soluție la întrebarea care îl preocupă sau o preocupă. Ca în toate celelalte tulburări, nu există o predispoziție anume către un sex. Nu doar bărbații sau nu doar femeile pot avea o astfel de tulburare sau o astfel de personalitate. Depinde foarte mult de terenul genetic, de vulnerabilitatea genetică. Astfel de persoane ajung să se formeze sau ajung să dezvolte tulburarea obsesiv-compulsivă în anumite medii de viață. De obicei, dacă li s-a cerut să fie foarte atenți la detalii sau să fie perfecționiști. Pentru că personalitatea obsesiv-compulsivă este deseori recunoscută ca fiind perfecționistul. Nu renunț până nu fac treaba foarte bine. Nu pot să plec de la muncă până nu mi-am terminat tot ce am de făcut. Și am pretenția ca toate lucrurile să fie făcute foarte, foarte bine. În general, personalitatea obsesiv-compulsivă este un perfecționist în sine, din toate punctele de vedere. Orice face trebuie să fie perfect. Spre deosebire de perfecționismul care vine pe alte structuri de personalitate, în personalitatea obsesiv-compulsivă este acea voce critică, autocritică, care vorbește tot timpul. Orice face, spune, poți mai bine, n-a fost destul, puteai să faci și altfel. Și atunci rulează din nou și se întoarce la aceeași activitate pentru a o relua și a o face și mai bine. Să o facă perfectă. Nu simte plăcere din acest lucru, dar simte plăcere din a munci foarte mult. Personalitatea obsesiv-compulsivă funcționează pe priorități și pe morală. Funcționează pe acel sistem, trebuie să muncești, un om de calitate este un om care muncește mult, muncește foarte mult, se implică foarte mult. Timpul liber este o problemă sau este un lucru rău să-ți iei timp liber și trebuie să-i mulțumești pe ceilalți. Trebuie să fii un om de valoare, trebuie să fii un om moral, un om integru.
Nu vreau să se înțeleagă că orice om integru care muncește mult este personalitatea obsesiv-compulsivă, sub nicio formă. Este de dorit și absolut necesar să fim oameni integri și să acordăm atenție și implicare muncii noastre pentru ca actul calitativ al profesiei noastre să fie într-adevăr unul foarte bun. Însă, când vorbim despre tulburarea obsesiv-compulsivă sau personalitatea obsesiv-compulsivă, vorbim despre nevoia internă de a fi perfect. Vorbim despre o exagerare. Vorbim despre oameni care preferă să nu-și ia timp cu familia, preferă să nu se relaxeze, ci să muncească. Sunt oameni care nu caută soluții, ci vin cu o soluție predefinită, simplă, care din punctul lor de vedere trebuie să se aplice tuturor. Sunt oameni dificili, sunt oameni greu de gestionat, chiar dacă ei în sine nu au intenții rele. Spre deosebire de alte tulburări de personalitate care presupun această rigiditate și această încăpățânare în care adevărul lor este singurul care contează, cum este, de exemplu, narcisismul, acolo avem în vedere acea răutate din lipsa de empatie. Vrea din răutate să-l domine pe celălalt. Când vorbim de personalitatea obsesiv-compulsivă, această răutate nu există. Categoric, cu cât este tulburarea mai amplă, mai în zona de patologie, cu atât încăpățânarea și rigiditatea sunt mai mari și capacitatea empatică, desigur, scade. Însă, nu lipsește cu desăvârșire și nu ridică acele problematici de a face rău celuilalt, ci pur și simplu este vorba despre un spectru extrem de îngust al ideilor și al posibilităților de rezolvare a problemelor. Acești oameni sunt dificili pentru că sunt încăpățânați, pentru că încearcă cu toate metodele, de la cele mai drăguțe, de la a vorbi, a explica, până la a impune și a constrânge pe celălalt ca să adopte punctul său de vedere. De asemenea, frica apare în momentul în care cineva vine cu altă soluție sau, de asemenea, în momentul în care realitatea și viața pur și simplu aduc alte evenimente decât persoana cu personalitatea obsesiv-compulsivă și-a planificat. Pentru că vă dați seama că atunci când vorbim despre un perfecționism, vorbim și despre planificare. Întotdeauna există planificare, totul este foarte bine stabilit dinainte. De aceea se și spune obsesiv-compulsivă, pentru că planifică totul de dinainte în mod repetitiv până se asigură că a acoperit toate variantele și nu are parte de surprize, pentru că nu-i plac surprizele sub nicio formă. Iar pe de altă parte are această compulsie în care trebuie să facă exact comportamentele pe care le-a previzionat că le va face. În momentul în care realitatea, viața îi aduce surprize sau oamenii din jur nu cunosc planul predeterminat al persoanei cu personalitate obsesiv-compulsivă, apare această anxietate și frustrare. Este atât de puternică încât este destabilizatoare. La o persoană obsesiv-compulsivă veți vedea mai puțină furie decât în narcisismul pe care l-am menționat anterior. Persoana narcisică se enervează foarte repede și foarte tare. Obsesiv-compulsivul, pentru că este atât de precaut și pentru că planifică totul de dinainte, nu se enervează atât de ușor și atât de tare. Însă în momentul în care apar destabilizări ale programului pe care și l-a stabilit anterior, este foarte dezamăgit, este anxios și are tendința în mod compulsiv să reducă totul și să schimbe totul la ideea predefinită anterioară. Chiar dacă s-a schimbat un mic detaliu în itinerariul pe care l-a pregătit pentru vacanța mult așteptată,
va avea parte de o criză în care va încerca să modifice și să se întâmple exact acel lucru care trebuia să se întâmple de dinainte și practic veți observa că nu are liniște și nu poate fi mulțumit sau mulțumită sau liniștit până când nu se întâmplă exact acel lucru așa cum l-a gândit. Este mai mult decât evident că în relațiile de cuplu și în relațiile de familie această rigiditate ridică foarte mari probleme, pentru că presupune ca persoana cealaltă ori să aibă o toleranță extrem de mare și să accepte orice îi se oferă și pur și simplu să meargă cum i s-a prescris de dinainte, ori pur și simplu trebuie să aibă o mare capacitate de adaptare și de flexibilitate, să poată tolera astfel de crize și să poată totuși să obțină de la persoana obsesiv-compulsivă și o mică încercare de a schimba sau de a accepta schimbarea. Astfel de persoane nu acceptă schimbarea, dar nu acceptă din frică. Din frică de a gestiona situațiile, din frica de a nu cumva să nu facă față și din frica de a nu fi perfecți. Pentru că știm foarte bine, orice situație nouă ne pune în postura în care să nu știm ce să facem, să nu știm cum să reacționăm și atunci, dacă nu avem suficientă încredere în noi, suficientă bază pe cine suntem și ce vrem să facem, este provocativ la nivelul la care chiar putem fi surprinși ori în mod pozitiv, ori în mod negativ de ceea ce putem face. Ori cea mai mare temere a persoanei care are o personalitate obsesiv-compulsivă sau are o tulburare obsesiv-compulsivă este exact aceasta de a eșua. Este prestabilită din copilărie, atunci când era absolut interzis să eșuezi, când varianta de a greși nu era tolerată, era intens pedepsită și nu era pedepsită într-un mod fizic, abuzativ, ci era pedepsită emoțional și moral. Adică îi se spunea copilului: nu ești suficient de bun, m-ai dezamăgit, nu m-aș fi așteptat din partea ta la acest lucru, tu care întotdeauna ai făcut totul atât de bine, tocmai acum să greșești, nu aș fi crezut vreodată. Fiind o pedeapsă morală, emoțională, implică un abuz psihologic și ca atare poate produce și poate genera să se formeze această personalitate obsesiv-compulsivă. Trebuie să fie bine, trebuie să mă încadrez în norme. De asemenea, ține foarte mult la moralitate. Ca atare, va avea tendința, așa cum se critică pe sine în permanență și la tot ce face, să-i critice și pe ceilalți. Aliura este că este tot timpul nemulțumit, că tot timpul ceva nu este bine și că tot timpul ar putea fi altceva mai bine și mai mulțumitor. În realitate nu este niciodată altceva mai bine și mai mulțumitor și nu este niciodată nimic perfect. Însă, pentru partenerul sau partenera de cuplu este greu de dus acest lucru și mai ales pentru copii. Copiii vor fi amprentați de această atitudine a părintelui și vor avea tendința să dezvolte același tip de personalitate. Cum spuneam mai devreme, vine pe un abuz psihologic sau pe o determinare genetică, o vulnerabilitate genetică, exact la fel cum au fost și părinții. Nu există o personalitate obsesiv-compulsivă sau o tulburare obsesiv-compulsivă de una singură într-o familie. Nu există să fie o astfel de persoană care să nu aibă în familia apropiată pe altcineva care are aceleași trăsături. Poate nu chiar personalitate obsesiv-compulsivă, dar dacă manifestă acest tip de comportament, copilul îl înțelege ca valid și ca model de viață pe care trebuie să-l urmeze ca fiind bun și ca fiind
exact ceea ce trebuie să fie. Și ca atare îl interiorizează și îl dezvoltă. Repet, nu este nimic în neregulă să ne dorim mai mult și să încercăm să fim mai buni și să încercăm să facem lucrurile într-un mod bun, cât mai bun posibil. Însă este absolut obligatoriu pe o personalitate sănătoasă ca să se dezvolte armonios și ca să aibă o viață calitativă, fericită, să nu exagereze și să accepte și flexibilitatea, să accepte și schimbarea, să fie capabilă de toleranță la frustrare, la lucrurile care nu sunt așa cum ni le dorim sau așa cum ni le-am imaginat. Poate cumva acesta este cel mai greu lucru, să acceptăm că lucrurile și oamenii nu sunt așa cum ne-am dorit sau ne-am imaginat. Pe de altă parte, până la urmă, acesta este și farmecul vieții și al lumii, că putem fi surprinși tot timpul. Important este să știm cine suntem noi, cum funcționăm și ce alegem ca drum în viața noastră și ca personalitate. Cine vrem să fim? Vrem să fim perfecționiști și să fim veșnic chinuiți de imposibilitatea atingerii perfecțiunii? Sau vrem să fim oameni sănătoși, bucuroși și mulțumiți de viața noastră? Întotdeauna avem această alegere. Chiar dacă au existat condiții care au predeterminat acest lucru, niciodată nu este prea târziu să ne alegem propriul drum. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.